Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal de YouTube Salem Taroko. Dacă vă plac etalările mele, vă rog să lăsați un like, un comentariu dacă doriți, să apăsați pe clopoțel ca să primiți notificări când eu postez sau să vă abonați la acest canal de YouTube. De această dată voi face o etalare puțin mai aparte, în sensul că este o etalare pentru perioada de o lună de zile. Să vedem exact ce se întâmplă pe termen de o lună de zile în viața voastră. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor și de această dată este cu o singură variantă de răspuns. Da? Dar dacă vă plac astfel de etalări, bineînțeles că intenționez să le fac inclusiv pe zodii și poate chiar și cu variante de răspuns. Da? Dar ideea este că acum este pentru prima dată când fac acest spread și aș dori să știu cum interacționați voi cu acest tip de spread. Deci țineți cont că ceea ce voi spune în această etalare este pentru este pe parcurs de o lună de zile, de când vedeți voi acest videoclip. Dar nu are importanță când eu postez acest videoclip, important este când ajunge la voi acest videoclip și când îl vedeți voi, da? Bun, dar să începem etalarea. Cum vei fi tu în general timp de o lună de zile? Păi, în primul rând, văd că, în principiu, sunteți destul de bine. Doar că, uneori, aveți tendința de a fi ușor tăioase. Dacă vă gândiți la zodii, să știți că aici vorbesc despre toate zodiile, nu vorbesc despre o zodie anume. Însă, ceea ce mi-atrage atenția aici foarte mult este faptul că îmi apar foarte mult zodii de foc, care poate să fie berbec, leu, săgetător. Dar, bineînțeles că fiecare dintre voi puteți avea ascendentul poate într-o zodie de foc sau lună sau planetă, da, și așa mai departe. Și atunci, pentru fiecare poate să fie un element care vi se potrivește. Nu trebuie neapărat întreaga etalare. Aici văd că o parte dintre voi comunicați destul de mult pe rețelele de socializare sau petreceți foarte mult timp pe rețelele de socializare și n-ar fi nimic exclus chiar să vedeți ceva prin intermediul rețelelor de socializare, dar ideea este că în general stați destul de bine în următoarea lună de zile. Cu banii iarăși la fel, văd proiecte noi, văd că vă vin bani din surse, nu neapărat cum ar fi salar lună de lună, ci pur și simplu pot să vină bani și din alte surse, mai ales că aici vorbim inclusiv despre o răsplată care vine înspre voi pentru munca depusă în trecut, nu neapărat acum. Poate să fie vorba că ați muncit în trecut la un proiect, la ceva, în momentul respectiv n-ați câștigat bani din proiectul respectiv, dar poate că, uite, acum, într-un fel sau altul, vă vin bani din proiectul respectiv. Sau poate că în trecut ați colaborat cu cineva, nu v-a dat banii care trebuia să vi dea și acum vi dă. Sau poate ați dat împrumut niște bani pe care nu i-ați mai văzut și acum acei bani îi primiți. Da? Deci această răsplată poate să vină sub orice formă. Cum vei sta cu comunicarea cu ceilalți? Păi comunicarea cu ceilalți văd că este una destul de greoaie. Văd că este una care vă cam dă bătăi de cap, una care vă cam dă o stare de anxietate, poate că și voi sunteți persoane mai retrase, poate că și voi, poate că nu sunteți acel gen de persoane care să comunicați foarte mult din acest punct de vedere, însă cu alte persoane, da, să spuneți ce vă pasă. Poate că, nu știu, aveți o frământare, dar și nu vreți să o spuneți altor persoane sau pur și simplu aveți
momente în care parcă vreți să dați cu toată lumea de pământ și să vă retrageți în singurătate. Vă simțiți din acest punct de vedere, din ceea ce ține de comunicarea cu ceilalți, vă simțiți ușor stresați sau stresate, agitate și cu nervii puțin întinși la maxim, dar ideea este că este bine să rămâneți pe poziție pentru că lucrurile se rezolvă. În familie văd că lucrurile sunt destul de bune. Atenție aici puțin doar la cheltuieli, pentru că este posibil să faceți o cheltuială neprevăzută și după cumva să vă faceți probleme din cauza acelei cheltuieli neprevăzute. În rest, lucrurile în familie nu văd să se schimbe foarte mult, ci din contră aș putea spune că aici lucrurile în familie bat pasul pe loc și se mai poate întâmpla faptul că vă gândiți să organizați poate o excursie, o vacanță, ceva de acest gen, dar pe moment este doar la nivel de idee, de plan. Nu cred că deja și puneți în aplicare acest lucru, dar bineînțeles vom vedea pe parcurs. Cum va fi distracția în luna următoare? Păi văd că puneți un pic lucrurile în balanță, pentru că, da, din câte văd, sunteți invitați la petreceri, la distracție, poate chiar pur și simplu poate la o simplă relaxare, dar vă gândiți destul de serios dacă să participați sau să nu participați. Încă nu veți fi hotărâte sau hotărâți dacă să participați sau nu. Sau mai poate fi vorba că sunteți invitate în două locuri concomitent și nu știți la care să luați parte. Da? Poate să fie și o astfel de situație, sau să vă gândiți că dacă mai mergeți și la petrecerea X și Y, aveți niște cheltuieli și nu știți după cum vă veți descurca, cum veți ieși, dar lucrurile se rezolvă. Din punct de vedere al muncii, văd că vă gândiți la proiecte noi sau poate că primiți o avansare sau poate că vă gândiți să vă schimbați jobul în ceva mai pozitiv, dar și din punct de vedere al carierei, cel puțin în următoarele 30 de zile, da, lucrurile sunt benefice pentru voi. Chiar dacă schimbați chiar dacă schimbați locul de muncă, chiar dacă poate cereți o mărire de salar sau dacă vreți să avansați în carieră sau să dați un examen ce ține de carieră, să știți că este cu câștig. Cum va fi parteneriatul romantic în următoarea perioadă de 30 de zile? Păi nu este unul prea drăguț, în sensul că văd că aici, din punct de vedere romantic, veți avea parte de o dezamăgire care este destul de dureroasă pentru voi, dar cred că aici, în foarte multe cazuri, vorbim despre o situație care trebuia să se încheie de ceva timp, dar nu s-a întâmplat acest lucru. Pe lângă asta mai poate fi vorba că nu neapărat că vă despărțiți de partener, dar mai poate fi vorba inclusiv că sunteți la distanță unul de celălalt în acest moment și poate că aveți acele momente în care vă simțiți singură și vă doriți ca partenerul să vă fie aproape. Pe lângă asta mai pot, da, bineînțeles, interveni și anumite discuții cu partenerul sau partenera. Da? Poate să fie și o astfel de situație. Dacă sunteți persoane singure, da, se pare că și în următoarele 30 de zile veți fi tot singur sau singură. Da, există posibilitatea să întâlniți pe cineva, să fie o persoană mai tânără ca voi, o persoană un pic mai roșie, poate are părul un pic mai castaniu roșiatic sau poate pielea, da? Dar încă nu, în următoarele 30 de zile, chiar dacă îl cunoașteți, încă nu ajungeți la partea romantică, da? Deci e nevoie de anumiți pași în evoluție.
Sănătatea văd că pe parcursul următoarelor 30 de zile este destul de bună. Este posibil că poate că să țineți o dietă, un regim, ceva de acest gen, vă gândiți la o astfel de posibilitate, dar nu văd probleme în legătură cu sănătatea, ci din contră văd că în următoarele 30 de zile, dacă îi să țineți dietă, o țineți pentru că vreți voi. Dacă vreți să țineți un regim anume pentru ceva, la fel îl țineți pentru că vreți voi. Nu este ceva care să necesite o medicamentație de la doctor. Da? Deci dacă sunteți persoane care deja luați anumite medicamente, este clar că acele medicamente trebuie să le luați în continuare, dar nu vine ceva nou pentru voi. Da? La asta mă refer. Adică cine ia care are nevoie de un tratament continuu, e clar că îl ia în continuare, dar mă refer la ce se întâmplă cu sănătatea în perioada următoare. Da? Adică nu vine nimic nou, nu e că vă îmbolnăviți de ceva nou sau ceva de acest gen. Nu, din contră, văd că stați foarte bine și păstrați la parametrii normali sănătatea. Inclusiv aici vorbim despre sănătatea mentală. Deci în următoarele 30 de zile, sănătatea mentală chiar este una foarte bună pentru voi, chiar dacă aveți aceste momente mai neplăcute legate de partener sau poate că legate de alte persoane. Din punct de vedere karmic, la fel, totul este ok în următoarele 30 de zile, pentru că văd că voi sunteți persoane destul de autoritare, sunteți persoane care în permanență doriți să dețineți controlul și da, poate că este nevoie ca voi să dețineți controlul, poate că din acest motiv aveți și aceste neplăceri cu partenerul sau partenera, pentru că nu îi place ca voi să aveți autoritate, dar voi, dacă aveți această autoritate, o aveți pentru că viața v-a făcut să aveți această autoritate și cumva această autoritate nu este doar pentru beneficiul vostru, este inclusiv pentru beneficiul celorlalți, în sensul că îi cam trageți de urechi atunci când greșesc cu ceva, doar că nu toate persoanele nu le place să fie trase de urechi chiar dacă greșesc, iar voi sunteți acolo în permanență ca și o autoritate. Aici aș mai putea să spun că în unele situații cam voi sunteți cocoșul din relație, iar asta creează probabil neplăceri cu partenerul. Poate să fie, sau partenera, da? Poate să fie o situație în care voi poate controlați finanțele, da? Și partenerului nu îi place treaba asta. Dar ideea este că tot ceea ce faceți pentru a fi bine tuturor, nu e că faceți acest lucru pentru a fi bine doar pentru voi. Realizările lunii sunt unele destul de benefice pentru voi. Sunt realizări care vă vor schimba viața. Dacă până acum au fost situații, să zicem, cam la limită, acum depășiți acea limită, dacă era o situație care nu era la limită, bineînțeles. Deci, indiferent de cum a fost situația până în acest moment în viața voastră, acum, prin ceea ce urmează să se întâmple în următoarele 30 de zile, este o situație mai benefică, adică o să aveți o viață un pic mai bună decât până în acest moment. Da, poate că și așa cum am spus, poate că și prin acele venituri neașteptate din trecut, e clar că viața vi se îmbunătățește. Poate și din cauza asta voi țineți de banii respectivi sau vreți să faceți altceva cu banii respectivi și membrilor familiei nu prea le convine acest lucru, dar nici nu e că au de ales, pentru că voi sunteți persoane destul de hotărâte, persoane destul de hotărâte în ceea ce vă doriți să faceți, în ceea ce, cum vedeți viața pe mai departe. Nu e că sunteți persoane care vă bucurați de viață acum pe moment și după nu vă mai interesează. Nu, voi vă luați în calcul
cam toate perspectivele, atât pozitive cât și negative, și încercați să creați un echilibru pentru voi și familia voastră. Deci veți avea destul de multe realizări în această lună. Pe lângă asta, o parte dintre voi este posibil să afle că sunt însărcinate sau să creeze în ceva mai multă stabilitate. Da? Deci nu neapărat numai o sarcină. Sau poate că aflați că cineva este însărcinată, dar vă provoacă și vouă automat o bucurie destul de imensă. Pentru că vă bucurați pentru persoana respectivă destul de mult dacă aflați că este însărcinată. Prietenii, da, petreceți timp cu prietenii, vă simțiți bine, dar nimic ieșit din comun, ci așa cum ați ținut de prieteni până acum, așa țineți și în următoarele 30 de zile. Nu se întâmplă nimic diferit. Obstacole, într-adevăr, aveți și obstacole în această lună, în următoarele 30 de zile, pentru că se întâmplă anumite evenimente destul de rapide. Sunt lucruri la care nu vă așteptați. Sunt lucruri care vă ia prin surprindere, dar ce este bine aici este faptul că veți trece cu bine peste toate aceste probleme. Pentru o parte dintre voi, așa cum am spus, aceste probleme pot veni din partea partenerului sau partenerei, dar mai pot veni și din punct de vedere financiar. Sau poate că partenerul sau partenera cheltuie o anumită sumă de bani cu care voi nu sunteți de acord, sau poate că i-a atras atenția în legătură cu o anumită sumă de bani și nu a vrut să vă creadă, iar acum, bineînțeles că se concretizează ceea ce spuneți voi și de aici apar anumite discuții. Deci la voi cam ăsta este blocajul. De evitat obstacolele, bineînțeles că le puteți evita prin a analiza lucrurile la rece, a vă păstra calmul și a nu degenera discuțiile. Da, purtați discuții cu partenerul sau partenera despre aceste lucruri care nu sunt benefice în viața voastră, dar încercați să vă păstrați calmul. Rezultatul acestei luni pentru voi este din nou unul benefic. De ce? Pentru că vă aduce mai multă înțelepciune, poate că creșteți și din punct de vedere financiar, dar ideea este că după această perioadă de 30 de zile, voi vă veți simți mult mai bine, voi cu voi înșivă. Vă găsiți poate respectul de sine, poate încrederea în sine, poate nu știu, în funcție de fiecare din ceea ce a pierdut. Unii puteți, da, poate v-ați pierdut încrederea și vă recâștigați acum, alții sau altele, așa cum am spus, ați pierdut anumite sume de bani și acum le recâștigați și bineînțeles că vă veți simți mult mai bine pentru că veți avea această stabilitate financiară, poate că reușiți să faceți inclusiv un contract care să vă aducă bani lunar, să faceți ceva din ce să câștigați lunar. Unii mai mult, alții mai puțin, dar ideea este că următoarele 30 de zile sunt zile pline de idei, de creativitate și puneți în aplicare aceste idei care sunt destul de benefice. Chiar dacă poate la început veți avea impresia că ideile voastre nu sunt bune, că pe nimeni nu interesează ideile voastre și așa mai departe, voi mergeți înainte pentru că ideile voastre sunt foarte bune, creativitatea voastră se dezvoltă din ce în ce mai bine, intuiția voastră se dezvoltă din ce în ce mai bine pentru cele care sunteți intuitive. Deci aici următoarele 30 de zile produc anumite schimbări. Bineînțeles că pentru fiecare dintre voi este
o anumită schimbare. Nu pentru toată lumea schimbarea vine în dragoste sau financiar sau mai știu eu cum, da? Dar indiferent în ce domeniu vin aceste schimbări, sunt benefice. De ce? Pentru că poate în anumite domenii până acum n-ați vrut să vedeți anumite aspecte, iar acum veți vedea aceste aspecte care nu sunt benefice pentru voi. Și asta este un lucru, zic eu, destul de bun, pentru că era timpul să deschideți ochii și să vedeți exact cine vă este aproape, cine nu vă este aproape, cine vă trage în jos, cine vă ridică, cine vă cheltuie banii, cine vă ajută să câștigați și așa mai departe, pentru a putea evolua, pentru că după următoarele 30 de zile, încet, încet, voi veți începe să evoluați foarte, foarte bine și frumos, în funcție de, bineînțeles, în funcție de acțiunile voastre care sunt în aceste 30 de zile. Da? Bun, eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o lună cât mai minunată. La revedere!